Atenție! Acest videoclip conține sunete zgomotoase, epilepsie, editare nașpa și supradoză de... Urmăriți acest videoclip pe propriul risc. Ați fost avertizați. Astăzi nu o să fiu doar un puș cu un vis, o să fiu doar un bebeluș cu un vis. Ați auzit bine, eu, Vlad Alexandrescu, o să mă transform în Am cumpărat toate chestiile astea de bebeluș. Nici măcar nu știu ce sus. Bate de pește cu pro. Iac! Iac! Bebelușii sunt scârboși. Și acum eu o să fiu un bebeluș. Oare o să fiu mai enervant ca de obicei? Oare o să distrug? Oare bunica mea o să observe că m-a căcat? Stați până la sfârșit și uitați-vă! Primul pas în transformarea mea este costumația. O să avem nevoie de suzetă, maieu de bebe, bebe, căciulița. Măi, ce sex! Eram sigur că o să se ajungă aici. Pampers. Ăsta este coșul. 3, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 2, 2, 1 și... Nu merge. Cred că îmi trebuie unii XXL. Wow, ce mari sunt ăștia! Cred că i-ar veni până și lui. Mamaie. Nu vreau să o fac, dar vreau să o fac. Dați un like. 3, 2, 1. Oh! Welcome to the HEV Mark IV Protective My System. God! Păi, acum înțeleg de ce nu am prieteni. Acum a venit pasul 2, să mă comport ca un bebeluș. Cu toate că voi mereu îmi spuneți că mă comport ca un bebeluș. Și cel mai bun lucru e că nimeni nu se poate lua de mine, pentru că sunt doar un bebeluș. Bebelușii nu au mașină, dar avem... Gordon! Gordon! Wake up, Gordon! She's gone, Gordon! She's gone! Son of a bitch! Acum o să mănânc ca un bebeluș. Avem aici destulă ciocolată cât să hrănim o armată de bebeluși. Gugu gaga!
dați zahăr bebelușilor. Acum, pentru că orice bebeluș are o mamă, o să o chemăm pe mâna. O să tastez peste tot și o să îi trimit 3, 2, 2, 3, 1, 3, 1, 1, 8, 9, 3, 2. Vlad, ce s-a întâmplat? Unde ești? Ești bine? De ce stai pe jos? Mă duc să-ți aduc o pătură, săracul de tine. Am cea mai bună idee. Știu că Vlad îmi face o falsă. Așa că de data asta nu o să mă mai enervez. O să intru în joc. Cred că Vlad o să fie până la urmă cel păcălit. Oare ce o face mamaie? Mă duc să văd. Shhh. E ceva diferit la tine. Ești așa de slăbănoc de mai ai un pic de ți se împletesc coase. Arăți ca o scândură. Cred că trebuie să bei niște lăptic ca să crești mare. Mami, mamișcă, mama, gura mea. Ce s-a întâmplat? Unde ești? Ești bine? Aoleu, copilul ăsta plânge de 2 ore. Nu știu cum să fac ca să se oprească. Oi fi avut eu un nepot, dar Vlad când era mic nu mă interesa de el. Când plângea, asta e. Ca la desene, o să-l pun pe pauză. Pauză. Mai am doar un as în mânecă. Să-i dau de mâncare. În sfârșit, de când așteptam niște mâncare, am mâncat numai caca și mă cam doare burtica. Acum probabil bunica mea mi-a făcut niște coaste de porc în sos de porc cu cartofi de rață și o salată bulgaro-italiană. Vine avionul, deschide gura mare. Ce-i acolo? Nu, nu, obraznic. Vlad a trecut măsura. Mi-a luat o oră să scot mâncarea de bebeluș din păr. Echipa mamei o să folosească mintea ca să-l scoată pe Vlad din culul ăsta. Echipa mamei e mai deșteaptă decât Vlad. Vlad, gata! Nu mai fi bebe! Revino-ți la normal!
Atunci o să-ți fac false când o să renunț la jocul ăsta de găgăuță. Ha! O, da, asta îmi dă o idee. Cred că a venit momentul să-i mai dăm o mână de ajutor lui Vlad. O, Vlăduț, ți-a plăcut! Mai vrei o dată? Nu! A venit momentul să înveți să mergi. Gata, ai un an. Acum renunță, nu mai ești bebeluș. Gâgâ-gâ-gâ, bebeluște și până la 3 ani. Gâgâ-gâ-gâ.